Trecutul este doar amintire adusă în clipa prezentă. Deci sunt tot gânduri. Viitorul este anticipare, sau altfel spus, așteptare, trăită tot în clipa prezentă. Singura clipă care există cu adevărat este momentul prezent. Restul sunt doar gânduri. Chiar și momentul prezent este format din percepție. Deci avem trecutul care este amintire, viitorul care este anticipare și prezentul care este percepție. Dar și percepția nu este altceva decât tot gând sau gânduri. Deci tot minte. Și atunci merită să ne întrebăm dacă orice lucru de care putem fi conștienți, deci chiar conștiința înseamnă minte, înseamnă gânduri. Ce este dincolo de minte? Pentru a afla, e impropriu spus a afla, pentru că a cunoaște sau a afla implică o dualitate. Subiect cunoscător și obiect de cunoscut. Orice astfel de dualitate este în minte. Dincolo de minte nu mai există un subiect cunoscător și un obiect de cunoscut. Dar pentru a putea trăi cu adevărat și a cunoaște ceea ce este dincolo de minte, să zicem așa, a cunoaște între ghilimele, este necesar ca mintea să ne lase în pace. Pentru că, de ce vă spun asta? Asta nu e un lucru care se poate face. Voința de a face și acțiunea de a face orice aparțin minții și au nevoie de prezența lui eu. A fi dincolo de minte înseamnă a fi dincolo de eu și dincolo de timp și de spațiu. Toate astea sunt, de fapt, sinonime. Euul, mintea, universul, timpul și spațiu. Și persoana eu, evident. Cu alte cuvinte, orice problemă cu care ne-am putea confrunta îl are în centru ei pe eu. Pentru a trece dincolo de problemă, este necesar să trecem dincolo de eu. Nici o problemă nu-și poate găsi soluția pe același nivel. Dacă o problemă apare întotdeauna grație existenței acestei persoane pe care noi o numim eu, deci orice problemă este personală, oricât de, așa cum am spus, îndepărtată de persoana noastră fizică ar părea ea, este conexă cu persoana noastră psihică. Deci așa. Atunci, soluția depășirii tuturor problemelor, adică a rezolvării întregii nemulțumirea vieții noastre, este exact cunoașterea acestui eu. Spun cunoașterea acestui eu pentru că nu putem să trecem dincolo de eu fără să știm ce este acest eu. Și ca să cunoaștem ceea ce este eu, este o condiție sine qua non să privim această stare de a fi în tăcere, într-un mod tăcut, adică nu într-un mod rațional, nu să raționăm despre ea. Nu, pur și simplu să rămânem în starea de a fi, această stare care este primordială, așa cum spuneam, este singura care răzbate din adâncurile ființei noastre și care nu este învățată,
să rămânem în această stare de a fi, fără să mai argumentăm, fără să mai dezbatem. Pur și simplu să nu știm nimic altceva decât că suntem. Să fim și atât. Nu că suntem părinții sau copiii cuiva, nu că suntem căsătoriți cu cineva, nu că suntem într-o anumită situație, că suntem și atât. O să ne dăm în mod direct seama că acest sentiment de a fi și atât este temelia sau fundația pe care toate celelalte se construiesc. Eu sunt medic, să zicem, da? Pentru că sunt. Mai întâi sunt și după aia sunt medic. Nu aș putea să fiu medic român, ortodox sau chiar și ființă umană fără să fiu. Rămânând suficient timp în acest sentiment de a fi și atât, o să vedeți că asta este calitatea, ca să spun, a acestui sentiment, binefacerea acestui sentiment. Faptul că celelalte lucruri ale vieții noastre încep să își piardă foarte, foarte mult din importanță. Adică punctul nostru de vedere cumva se modifică astfel încât nu o să mai acordăm nici pe departe atâta importanță, să spunem, cursului valutar, evenimentelor de nu știu unde sau chiar evenimentelor și situațiilor de care acum mi se pare o blasfemie să nu le acordăm importanță, să spunem, cum să nu acord o importanță maximă lucrurilor care se petrec familiei mele. Dacă privim cu imparțialitate, o să ne dăm seama că și ceilalți oameni, chiar dacă nu sunt ai mei, nu sunt, sunt și ei oameni. Și lor nu le acordăm nici pe departe atâta importanță. Orice copil este un copil. Orice femeie este nevasta cuiva. Orice mamă este mama cuiva. De ce ar trebui ca pentru mine copilul meu să fie mult mai important? Această stare de părtinire care acum multora li se pare chiar o virtute. Eu acord importanță primul familiei mele. Această stare care este o stare de părtinire provine dintr-o stare de confuzie gravă. Adică, ce înțeleg prin confuzie? Faptul de a confunda ceea ce suntem cu adevărat cu ceea ce nu am fost niciodată. Adică această persoană. Această persoană, așa cum am spus, nu este decât un mănunchi de gânduri învățate. Și toate celelalte asociate cu această persoană, cum ar fi familia mea, țara mea, satul meu, orașul meu, cum să vă spun, și care devin niște atașamente așa covârșitoare care nu produc decât unele, să spunem, mici bucurii și mari suferințe. Cam asta e viața. Probabil că este făcut așa ca să ne învățăm să scăpăm de aceste atașamente care sunt total nenaturale,
din păcate, sunt privite de foarte mulți oameni ca niște virtuți, adică cum să nu întresare inima când echipa de fotbal a orașului meu primește gol. Da? Să zicem, eu țin cu Gloria Buzău, să zicem, da? Eu personal nu țin cu nicio echipă de fotbal, că nu m-a interesat niciodată fotbalul, dar să presupunem, da, că sunt buzoian și țin cu Gloria Buzău și atunci ia foc ceva în mine când vedeți? Și noi chiar ne mândrim cu lucrurile astea, care sunt niște efecte ale unei confuzii grave. Pentru că eu mă imaginez acum a fi buzoian, să zicem, da? Dar, sau nu contează în ce oraș. Mulți ar zice, păi cum? Nu ești buzoian? Nu, eu mă mut din oraș și nu mai sunt buzoian, să zicem, da? Până înainte să fiu buzoian, asta vă spuneam, fundamental este faptul că sunt. Această existență e fundamentală. Restul este supraadăugat. Și pentru a elimina răul de la rădăcină, ca să zicem așa, a reteza sursa tuturor acestor probleme, este necesar ca în primul rând să o cunoaștem. Iar această sursă, dacă stăm să privim cu luciditate ce sunt toate aceste probleme, o să ne dăm seama că ele nu sunt altceva decât gânduri. Da? Sunt niște gânduri. Alte persoane, puse în exact aceleași situații, așa cum vă spuneam, e foarte posibil să nu aibă aceste gânduri sau să le aibă, dar să nu fie atât de importante. Înțelegeți? De exemplu, cineva mi-a tamponat mașina în parcare. Da? Chiar mi s-a întâmplat. Poate o persoană ar reacționa dramatic la situația asta, iar alta, asta e, o tablă, o tinichea până la urmă, nu? Orice lucru e trecător. Inclusiv situația asta. Bun. Și atunci, ca să retezăm răul de la rădăcină, trebuie să cunoaștem această rădăcină. Și așa cum vă spuneam, rădăcina tuturor problemelor este acest sentiment, eu sunt, care imediat din el răsare sentimentul de al meu. Odată apărut sentimentul și certitudinea că anumite lucruri sunt ale mele sau ar trebui să fie ale mele, odată cu ele apare o constelație de dorințe și frici. Dorința ca al meu să devină din ce în ce mai mare, mai strălucitor, mai nemaipomenit, și frica de a pierde. Dorința de succes și frica de eșec. Dorința de a trăi mult, care provine din certitudinea acest corp sunt eu. În paranteză fiind spus, și asta e o confuzie gravă, pentru că nu am cum să fiu eu acest corp atâta timp cât eu observ acest corp. Nu am cum să fiu în același timp și subiectul și obiectul observării. Și l-am observat în dinamică, în diferitele lui momente ale vieții, cum s-a transformat, da? Cum s-a modificat cumva. Totuși eu, sentimentul acela a rămas nemodificat. Deci am observat corpul cum observ orice alt obiect. N-am cum să fiu eu. E ca și cum aș spune, eu sunt acest telefon. E o absurditate, dacă privim cu luciditate lucrurile. Am închis paranteza. Ei bine, din această convingere, din această certitudine chiar care de a fi una cu corpul, apar imediat frica de moarte și dorința o mulțime de dorințe, de a fi sănătos, de a fi frumos, de a fi exemplar și așa mai departe. Toate astea sunt totodată în raport cu ceilalți. Pentru că dacă stăm să ne imaginăm că am trăit într-o societate sau într-o planetă în care noi arătăm așa cum arătăm și să zicem că
trăim până la 70 de ani, cam asta e speranța noastră de viață, da? Dar am trăit într-o societate, așa ne-am pomenit brusc, am picat din cer acolo, noi am picat din cer acolo și în acea societate oamenii sunt cocoșați, strâmbi, urâți din calea afară și nu trăiesc mai mult de 6-7 ani. Păi atunci, brusc, ne-am simțit foarte bine, că noi am fi zei printre ei. Deci vedeți că toate aceste dorințe și frici ale noastre, asta vreau să vă spun, sunt nu sunt, ca să zic așa, de sine stătătoare, intrinseci, libere prin ele însele. Nu există prin ele însele. Ele există în raport cu ceva. Dacă acel ceva se schimbă și dorințele noastre și fricile noastre. Înțelegeți? Și asta trebuie să ne spună foarte multe, că această stare de dualitate, de raportare la ceva, dacă suntem intuitivi, ne arată că acolo nu este ceva esențial. Ceea ce este esențial, ceea ce este fundamental, nu se poate schimba în funcție de condiții. Nu poate fi ceva atât de nestatornic și de efemer, cum ar fi, de exemplu, dorința de a avea un corp exemplar sau dorința de a fi bogați sau, dacă ne pomenim, mergem cu banii care avem într-o zonă extrem de săracă a planetei, o să fim brusc printre cei mai bogați din țară. Și o să ne simțim cu totul altfel, da? Dacă mergem într-o zonă extrem de cu foarte mulți bani, unde sunt oameni cu foarte mulți bani, o să fim mai săraci decât măturătorii de pe stradă și o să ne simțim ultimii oameni. Înțelegeți? Dar, deci toate astea arată că nu sunt ceva esențial aceste dorințe și aceste raportări. Dacă suntem intuitivi, nu au cum să fie. Ceea ce este cu adevărat esențial în ființa noastră nu poate fi decât neschimbat din totdeauna, pentru totdeauna și oriunde ne-am aflat. Dacă ne întrebăm, e bine, și ce e neschimbat din totdeauna, pentru totdeauna și oriunde ne-am aflat, este exact acest sentiment de a fi. Sentimentul eu sunt este singurul lucru pe care noi îl purtăm cu noi întotdeauna și pe care se clădesc toate celelalte gânduri, toate celelalte idei ale noastre, pe care noi le numim generic viața noastră. Tot universul nostru. Și atunci revenim pentru a rezolva această problemă, care este strict personală. Suferințele mele personale, dorințele mele personale, fricile mele personale, trebuie să pătrundem la rădăcina lor, care este acest sentiment de a fi și atât. Ei bine, rămânând în acest sentiment și atât, pur și simplu de a fi, fără să ne simțim că suntem ceva, așa cum spuneam mai devreme, că sunt ființă umană, asta este o certitudine pe care noi nu o punem niciodată la îndoială, dar care și asta este învățată la un moment dat. Ni s-a spus. Și sau orice altceva, că suntem români, că suntem de o anumită religie și așa mai departe. Nu. Pur și simplu suntem și atât. Ei bine, rămânând în acest sentiment, ne vom da seama că toate celelalte preocupări ale noastre devin din ce în ce mai mici, din ce în ce mai nesemnificative, însăși persoana eu se retrage undeva la orizontul preocupărilor noastre, la orizontul conștiinței noastre și în felul ăsta se petrece cumva, la momentul potrivit, că întregul conținut al minții
devine pentru noi lipsit de importanță. În urma experienței pe care o trăiesc, pot să vă spun că atunci când conținutul minții, tot conținutul minții, nu o anumită parte, nu conținutul minții referitor la locul de muncă, să zicem, sau la situația politică, sau nu, tot conținutul minții, tot ceea ce noi putem gândi, își pierde enorm din importanță. Trăirea în prezent, așa numita trăire în prezent, apare practic spontan, fără efort. Pentru că, de fapt, nu există efort de a trăi în prezent. Efortul este o situație a conștiinței, să zic așa, o situație psihică care se află cu un picior în trecut și cu un picior în viitor. De exemplu, eu până acum am fost așa și îmi doresc ca în viitor să fiu așa. Da? Asta stă la baza efortului. Și întotdeauna la baza oricărei practici, oricărei demers de transformare, se află această conștiință a eului. Eu sunt cel care sunt așa și aș vrea să fiu altfel. Deci orice astfel de conflict între ceea ce cred eu că sunt și ceea ce cred eu că ar trebui să fiu, îl are în centrul lui pe acest eu care nu este decât un mănunchi de gânduri. Și atunci trăirea în prezent despre care vă vorbesc nu este un efort de a fi prezent cu toate organele de simț aici și acum. Să fiu atent la ce aud, Nu se petrece așa. Pur și simplu dispare aproape complet interesul față de tot ceea ce noi numim trecut, adică de toate amintirile noastre. Pur și simplu nu mai ne leagă sentimental nimic față de ceea ce a trecut. Ceea ce a fost, a fost. E ca un film pe care putem să ne-l amintim. Nu înseamnă că uităm. E un film pe care l-am văzut, dar știm că nu are nicio legătură cu noi. Și de asemenea dispare complet interesul față de viitor. Dispar toate grijile față de starea noastră spirituală, fizică, psihică, socială, financiară și așa mai departe. Și eu numesc asta